eu sunt Melissa și astăzi o să vă arăt a doua parte din vacanța mea din Dubai. Vă las să vizionați. Pa! Sunt acolo, înăuntru celui cerc. Aici suntem la Dubai Marina. Ăsta e The Pearl, așa îl vezi de sus. Ăsta e Burj Khalifa, aici lângă Burj Khalifa, spectacol de lumini. Aici eram în ramă. Așa. Dubai Marina, Burj Khalifa. Bun, deci omul ăla se uită fix în cameră la mine, m-am speriat de el. Bun, gata. Next. Aici suntem la Global Village. Corectați-mă dacă nu zic bine. Dar cred că așa e. Scuzați-mă dacă nu zic bine, dar... Global Village este un oraș, să-l numesc așa, unde nu vezi doar o țară, adică nu vezi doar Dubaiul. Vezi din fiecare țară ceva semnificativ de acolo. Adică castelul ăsta, nu știu de unde ar trebui să fie. Ăsta e din Irak, vedeți acolo sus scrie la fiecare. Deci dacă vrei să mergi în Franța, desigur nu o să fie ca și în Franța, dar ca și un fel. Deci e un pic ceva din fiecare țară. Din Franța este Turnul Eiffel mai mini, pentru că n-ar fi putut să facă dita mai din nou Turnul Eiffel pe lângă Burj Khalifa. Da, așa că l-au făcut mini, dar restul sunt dita mai. Uitați-vă la, vedeți ce frumos arată. Tot la Global Village, suntem aici. Da, aici era un spectacol, în fiecare seară se făceau spectacole. Desigur, e frumos să mergi seara acolo, nu ziua. Da, aici cred că plecam către hotel. Hotelul nostru, apropo, se numește Atana Hotel, dacă nu mi-ai spus odată. Nu știu, dar oricum îl recomand pentru că mi-e place foarte tare hotelul acela. În cele două vacanțe în Dubai, tot acolo am mers și tot acolo vom merge dacă... Da. Acolo era super aglomerat, mai ales seara. Deoarece toată lumea mergea la mall, toată lumea mergea la Burj Khalifa, toți. Aici se vede Burj Khalifa, nu chiar așa de clar, dar se vede. Oricum, deci în Dubai este o experiență foarte frumoasă. Adică trebuie să faci odată în viață măcar asta. Să mergi în Dubai. Arată superb. Da. Aici e un bloc care deasupra eu credeam că are Turnul Eiffel, dar de fapt e una. E una. Nu știu de ce are aur pe el acest bloc, dar na, ok. Aici suntem la un parc de lumini. Nu știu cum ar trebui să se numească acest parc, dar eu îi zic parc de lumini deoarece este un parc și sunt doar lumini acolo, așa că parc de lumini. Da. Uitați-vă, peretele ăsta e superb, cu flori. Deci acolo îți făceai niște poze splendide. Ultima zi am plecat cu iahtul pe Dubai Marina. Ador priveliștea asta, deci se vedea super. Și desigur, când vezi un Lamborghini, ce faci? Îl filmezi, normal că îl filmezi. Pentru că, probabil, că odată în viață vezi un Lamborghini, probabil, nu vă jignesc. Aici e o mașină de curse, era de fapt, acum a fugit de noi, când am vorbit noi. Și mașinile astea treceau fix pe lângă Burj Khalifa sau pe lângă hotelul nostru, pe lângă de toate, pentru că dacă stai în Dubai ești foarte norocos. Aici cred că eram tot la ceva mall. Deci, aici tot cu iahtul, doar că aceste videoclipuri sunt amestecate și nu sunt chiar puse în ordine. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest vlog. Cam atât a fost, vă pup, pa!